Deci, dragii mei, vom face aici niște flori cu bun cracking, mov, verde, albastru, roz, ce culori or fi. Vom face mai multe flori aici și o să iasă foarte tare. Hai să vedem. Următoarea floare este din titirez de la Fire Show. Verde, negru. Hai să vedem. Backlight, ia uite. Titirez se învârt și fac cracking. Îi dăm vice? Yes. Se învârtă ăștia. Ce fain au fost! Tare! Încă o floare în seara aceasta cu Screaming Guy. Se vor învârti și fac roșu, verde și albastru, ia uite. Hai să vedem. Putea să fie galben. Galben trebuia să fie cu stel. Hai să vedem ea. Ia uite ce fain se învârt. O floare cu Scream. 3 bucăți, vedem ce știu. Hai să vedem. Avem două bețe care par ca și niște artificii, dar cred că o să facă ca un vulcan. Hai să vedem. Să-i dăm foc. Să vedem dacă ăla e. Sunt diferite. Ăla e. De acolo. Bă, de ce sunt de mici, le fac niște scântei interesante, așa? Mă bucur de ele un pic. Mai la altar de foarte. Am uitat România. Fost. Așa de mici sunt, chiar fac interesant. Uite, aia și-a schimbat efectul aia din dreapta. Sau e mai intens, așa, mai vie. Ia uite. Bine, vreau. Avem aici un băț, flacără bengaleză, auzi. Ce înseamnă aia? Vine din Bengalezia? Hai să vedem ce face. Din Bengalezia vine asta, da? Ia să vedem. Mamă. Până aici e bine. Unde e, mă, fitilul, mă? A fost tare.